ziua, stimați profesori! În ajunul sărbătorilor de iarnă dorim să venim cu cele mai sincere și calde urări de bine, să vă dorim sănătate și cât mai multe clipe în sânul familiei, alături de persoanele dragi. Vă iubim! Vă dorim ca sărbătorile Crăciunului și anului nou să vă aducă tot ce mai bun pe lume. Sănătate, dragoste, liniște sufletească, fericire, prosperitate, pace în familie și în suflet. Stimați profesori, vă dorim un an mai bogat în împliniri, mai înalt în aspirații și plin de succese. La mulți ani! Дорогие преподаватели, желаем вам получать отдачу от студентов, поддержку от коллег и радость от работы. La mulți ani! Пусть Новый год будет полон удачи в жизни, здоровья и любви. Искренне благодарим вас за ваш труд и поддержку, которую вы нам оказывали. Желаем в новом году сил, терпения и позитивных эмоций. Спасибо. Благодарим за ваше время и знания, которые вы в нас вкладываете. Vă mulțumim! Vă mulțumim! Mulțumim! Vă mulțumim! А можете ручками помахать? С улыбочками так, вместе все. И там сзади тоже ручками. И Катя